tale, pun speranța mea. Doamne, Doamne, pleacă-ți fața ta, cu vederea-ți nu mă trece, nu mă lepăda. Sfânt izvor al mângâierii, o înge prețios, Tu ești. Pe aici ai aduci, pe aici, nu pe aici. Doamne, Doamne, pleacă-ți fața ta, cu vederea-ți nu mă trece, nu mă lepăda. Ia încet. Încetuț. Pe aici îl aduci, pe aici, că aici ai mare de mâna. Și acum foarte încet, bine? Foarte încet. Hai mai încoace. Așa. Bun. Dă mâna așa, mie. Dă mâna. E rece? Pune mâinile un pic în apă așa. E bună. Când o să te las în apă, să te lași pe genunchi mult, dar mult. Să te lași pe genunchi în jos. Da. Genunchii să îi îndoi. Da. Bine? Iubite frate Matei, în locul acesta frumos și în sabatul acesta deosebit, ai hotărât să închei legământ cu Dumnezeu. Îmi spunea fratele că de 30 de ani își dorește să se boteze. Și în tot timpul acesta dorindu-și, iată că a sosit momentul acesta. A apucat să-mi povestească și de încercările pe care le-a avut. Și are convingerea puternică că Dumnezeu l-a chemat la actul acesta al botezului. Frate, pe baza mărturiei tale în Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor al tău, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Nu mă trece cu vederea, nu mă lepăda. Încet, încet, fără grabă. Poți să-mi dai mie mâna încet, că aici e o groapă, da? Da. Încet. Bun. Haide, așa. Bun. Și te întorci așa ca și Matei, ai văzut? Așa. Bun. Stai liniștită. Poți să dai mâna asta. E gata? Puțin sunt cam grea. Nu-i problemă, știi ce te rog? În momentul în care îi botezul, să te lași pe genunchi mult, că apa e micuță. Da. Și atunci să nu te trimit încolo mult, te lași hai cu un pas mai în față, mai încoace. Așa, încă unul, încă un pic, încă un pic. Nu e piatră. Poți? Nu poți? Hai mai încoace. E bine?
E bine așa? Da, e bine. Atunci stai să mă dau eu așa, să te pot ține. Bun. Dragă sora Zita, așa mă bucur că astăzi o familie își predă viața. Adică o familie se unește cu cerul. Și binecuvântarea cerului se revarsă nu peste unul, ci pentru toată familia. Pentru că cine se botează, vă spun, nu se botează numai pentru el. Vă aduceți aminte că în poruncă scrie că cel ce-l ascultă pe Domnul a 1000 generație va fi binecuvântată. Așa că, sora, ce împliniți astăzi nu-i numai pentru azi. E pentru copiii voștri și copiii copiilor voștri, care să dea Domnul să vă urmeze în actul acesta. Când te las în apă, poți să pui mâna la nas, să nu intri apă în nas, bine? Pe baza mărturiei credinței tale în Iisus Hristos, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Lasă-te pe genunchi. Așa. Pleacă-ți fața ta, o vederea-ți nu mă trece, nu mă da. Doamne, Doamne, pleacă-ți fața ta, Pe ei care vrea să voteze, ca să ridice mâna și să rugați pe fie că